Polfene, vine la domnul Iepuraș. Domnul Iepuraș, ce mai faci? Uite în quadrei! Ați închiriat Pentagonul? Da. Iepuraș a închiriat Pentagonul. Tot Pentagonul, domnule. Închiriat? Ia să vezi față. Bă, tu stai acolo. Privește la camera aici. Domnul Iepuraș. Ce ați făcut, domnul Iepuraș? Am închiriat Pentagonul. Cu cât metru? Prima săptămână. Da. A doua săptămână tot la fel. A treia la fel. A treia la fel. A patra la fel. Da, Da. Crezi că e care să... Domnul Iepuraș, ce-ați făcut dumneavoastră? Vreau să vă mănânc. Ia taci, Domnul Iepuraș. Ce-ați făcut? Ați închiriat Pentagonul? Ce cu dumneavoastră? De cât vă caut eu să vă mănânc? Zici, sunt la ora de 6. Da. Zici, nu mai se termină dracul, eu Cine tu, mă? Băi, nenică, mai... Care-i poata? A patra săptămână. A 5. Vine după 5-4. Bă, cred că a fost 5-4-3-2. A patra săptămână. Așa. Domnul Iepuraș. A cincea săptămână. A patra săptămână. Tare, asta mi-a plăcut. Te măsau ce uite. Ce bă, să mă... Dar baburi cu moldovești, știți? Lasă-mă pe asta, ia. Bă, ai răbdare. Ia, hai zi. Ia ca vezi. A, tare asta. Mi-a plăcut asta. Sunteți comic, îmi place. Domnul Iepuraș. Pasă la cadrele. Bă, dumneavoastră. De ce vă caut eu pe dumneavoastră? Zici 5 săptămâni. A, ce ăsta mă tare. Ia uite, dar după 4 urmează 5, bă, cine știam, bă. Ce mai faceți, domnul Iepuraș? Ce mai faceți, doamna Volpi? A fost tare. A patra săptămână. A patra săptămână. A cincea săptămână. Ia fie de față. Așa. Ce mai faceți, domnul Iepuraș? De vă caut eu pe dumneavoastră? Tu care-s, domnul Iepuraș? Mă futoale mei. De măzare. Are rezistat, bravo! Hai, hai! Da, da!